Lunii noapte, un tânăr de 29 de ani a fost prins drogat la volan în Râmnic în urma unui control de rutină. Acesta, cât și pasagerul, tot un tânăr de 29 de ani, aveau asupra lor fragmente vegetale ambalate în folie de aluminiu, două pliculețe ce conțineau o substanță solidă albă și o țigaretă tip joint. Substanțele au fost confiscate, iar pe numele tinerilor au fost deschise dosare penale. În data de 5 decembrie, la ora 1:14, în urma unui control, polițiștii au depistat un tânăr de 29 de ani din municipiul Râmnicu-Vâlcea drogat la volanul unei mașini. În urma controlului corporal asupra bărbatului au fost descoperite fragmente vegetale de culoare verde oliv, ambalate în folie de aluminiu, despre care există bănuiala că acestea fac parte din categoria celor care produc efecte psihoactive și deținerea lor este strict interzisă. De asemenea, polițiștii au făcut un control corporal și pasagerului, un alt tânăr de 29 de ani, iar asupra acestuia au fost găsite două pliculețe ce conțineau o substanță solidă de culoare albă, un pliculeț cu substanță vegetală de culoare verde oliv și o țigară tip joint. În noaptea de 5 decembrie, în jurul orei 1, polițiștii serviciului rutier au depistat un tânăr de 29 de ani din municipiul Râmnicu-Vâlcea, în timp ce conducea un autoturism pe o stradă din municipiu. În urma testării cu aparatul din dotare au reieșit indicii cu privire la posibilă prezența substanțelor psihoactive. Menționăm că acestea nu reprezintă probă în cadrul dosarului penal, tânărul fiind condus la unitate medicală pentru recoltarea de probe biologice în vederea stabilirii cu exactitate a consumului unor substanțe interzise. Totodată, în urma efectuării controlului corporal, asupra tânărului au fost descoperite fragmente vegetale de culoare verde-oliv, ambalate în folie de aluminiu, despre care există bănuiala că acestea fac parte din categoria celor care produc efecte psihoactive și sunt interzise la deținere. De asemenea, s-a procedat și la controlul corporal a unui alt tânăr de 29 de ani pasager în autoturism, asupra acestuia fiind găsite două pliculețe ce conțineau o substanță solidă de culoare albă, un pliculeț cu substanță vegetală de culoare verde oliv și o țigaretă tip joint, despre care există bănuiala că fac parte din categoria celor care produc efecte psihoactive și sunt interzise. Întreaga cantitate a fost ridicată și predată polițiștilor din cadrul Serviciului de Combatere a Criminalității, iar pe numele bărbaților au fost întocmite dosare penale, în care se efectuează cercetări sub aspectul comiterii infracțiunilor de conducere a unui vehicul sub influența băuturilor alcoolice sau a altor substanțe și deținerea fără drept de droguri în vederea consumului propriu.